Schimbările climatice globale provoacă o creștere periculoasă a nivelului mării, vreme instabilă și imprevizibilă, daune mediului și, în consecință, o stare de înrăutățire a sănătății umane. Vremea îndrobeta Turnul Severin trece de la o extremă la alta. Valorile extreme de căldură, topirea ghețarilor, secetele pe scară largă, incendiile devastatoare și creșterea nivelului de dioxid de carbon sunt doar câteva dintre efectele secundare grave ale unei planete aflate în primejdie. Severinenii întrebați dacă sunt afectați de aceste schimbări climatice n-au spus că da, atât ei cât și agricultura au de suferit. Ce părere aveți despre schimbările climatice de la 40 de grade la 22 astăzi? Păi nu face bine. Credeți că ne afectează organismul și imunitatea? Cred că da. Iar despre agricultură, ce credeți? O să aibă recolta de suferit? Da, după ce că nu prea plouă, mai bate și vântul, se usucă de tot. Ce părere aveți despre schimbările climatice de la aproape 40 de grade la 22 astăzi? Nu știu ce să zic, dar e foarte greu. Mai ales pentru vârstnici și pentru cum suntem noi. Credeți că o să ne afecteze organismul și imunitatea? Da. Recolta credeți că o să aibă de suferit? Mult de fapt. Asta este ce se face. Suportăm, nu avem ce face. Creșterea temperaturilor este asociată cu o creștere de peste 50% a deceselor cauzate de căldură, în rândul persoanelor de peste 65 de ani, și sunt de asemenea legate de creșterea incidenței afecțiunilor cardiace și pulmonare, reacțiilor sistemului imunitar, cum ar fi alergiile și multe alte tulburări. Ce părere aveți despre schimbările climatice de la aproape 40 de grade la 22 astăzi? Păi ce să vă spun, nu sunt bune, nu sunt favorabile pentru nimeni, cred. Nici pentru agricultură, nici pentru oameni, pentru nimic. Credeți că o să ne afecteze organismul și imunitatea? Da, eu cred. Da. Schimbările bruște de temperatură atrag după sine probleme de sănătate, întrucât organismului trebuie aproximativ 14 zile să se obișnuiască cu schimbările climatice. De asemenea, nu doar persoanele sunt afectate, ci și agricultura și recolta. Trecerea de la foarte cald la foarte rece agresează organismul, iar unele persoane mai sensibile cedează. Din păcate, au fost și cazuri din acestea, de aceea trebuie să fim cât mai precauți. Trecerea bruscă de la cald la rece și invers scade rezistența organismului. Acesta este mai predispus să dezvolte diferite afecțiuni și nu mai are putere să lupte împotriva agenților patogeni.